Bun găsit la o nouă prelegere dedicată unuia dintre cele mai importante momente din istoria românilor. Este vorba de Ziua Independenței de Stat a României, 10 mai 1877. O să vedem pe parcursul prelegerii cum a apărut, dacă a fost un act spontan, proclamarea independenței de stat a României, sau, dimpotrivă, el a fost pregătit cu multă vreme în urmă de elita politică a vremii și de cel care se afla în fruntea statului. Bineînțeles că nu putem explica momentul independenței României fără a face doar câteva precizări legate de statutul juridic al statului român, cel creat la 1859, în momentul în care noi ne vom dobândi independența. Cele două principate, Moldova și Valahia, sau Țara Românească sau Muntenia, s-au unit într-un singur stat, cum bine știți, în 1859, în urma dublei alegeri a lui Alexandru Ioan Cuza la 5 și 24 ianuarie 1859. Odată cu constituirea statului național, bineînțeles că ideea dobândirii independenței a căpătat forță. Ne aflam sub suzeranitate otomană, timp de 3 secole și mai bine. Principatele au fost sub suzeranitate otomană, au rămas sub suzeranitate otomană și în momentul în care s-au unit, la 1859. S-au aflat și sub un protectorat rusesc instituit la 1829, dar înlocuit la 1856 cu o garanție colectivă a puterilor europene. Deci la 1877, momentul în care România devine stat independent, noi ne aflam sub suzeranitate otomană și sub garanția colectivă a 6 puteri europene. Era vorba de cele mai importante state ale Europei la vremea respectivă, mari puteri, cum erau ele definite la nivelul relațiilor internaționale. Este vorba de Franța, este vorba de Marea Britanie, de Austro-Ungaria din 1867 încolo, de Germania și, bineînțeles, de vecinii noștri de la răsărit, Rusia țaristă. Nu intră printre aceste puteri garante și Imperiul Otoman, pentru că el era putere suzerană. Da? Garanția era acordată Imperiului Otoman și în felul acesta și statului român. Bineînțeles că odată cu realizarea statului, spuneam, revine în forță ideea independenței. Însă pentru a putea obține independența, aveam nevoie de sprijin extern, de sprijinul puterilor europene, care nu prea erau dispuse să acorde statului român independența, din vari interese care țineau de propriile lor interese politice, economice, comerciale și așa mai departe. Preferau existența unui imperiu otoman slăbit aici la gurile Dunării decât un stat independent. Pe de altă parte, însă, progresul societății românești nu se putea realiza rămânând în continuare sub suzeranitate otomană. Și elita politică a vremii, împreună cu cel care se afla în fruntea statului, la un moment dat Alexandru Ioan Cuza, nu? Din 1859 până în 1866, au încercat, dacă nu să obțină independența, pentru că era foarte greu, în mod automat, cel puțin să facă pași pe direcția lărgirii autonomiei noastre interne, care în cele din urmă să ducă la dobândirea independenței. Cuza a încercat să facă tot ceea ce ținea de el. Însă, fiind un domn pământean, un domn autohton, care nu era recunoscut ca egal în drepturi cu monarhii europeni, fără îndoială că nu a avut și sprijinul extern necesar pentru a dobândi independența. De aceea românii s-au gândit la un prinț străin. Un prinț străin care să fie dintr-o familie domnitoare din Europa apuseană, care să aibă conexiunile necesare
care la momentul oportun să reușească cu sprijinul puterilor europene să ne dobândim independența. N-are rost să invocăm faptul, pentru că este o evidență, nu ne puteam măsura de unii singuri forțele cu Imperiul Otoman. Imperiul Otoman avea încă o armată bine pusă la punct, chiar din punct de vedere numeric ne-ar fi copleșit de 4-5 ori ca și forța armată. În vremea lui Cuza, trupele care abia se organizaseră și abia începuse înzestrarea lor nu numărau mai mult de 10.000 de oameni. Nu se putea număra o armată de 10.000 cu o armată, să zicem, de 70.000, de 80.000 sau de 100.000 de oameni cât putea să mobilizeze Imperiul Otoman la vremea respectivă la sud de Dunăre. În condițiile acestea era clar, aveam nevoie de sprijinul unei mari puteri europene sau a mai multor puteri europene. Și ideea că prin intermediul unui prinț străin care să facă parte dintr-o astfel de familie domnitoare din Europa apuseană, românii să dobândească sprijinul necesar pentru dobândirea independenței. Cum puteam să ne dobândim independența? Erau două căi, calea diplomatică și calea militară. Care era preferabilă între cele două? Fără îndoială că ghicim cu toții. Este vorba de calea diplomatică, pentru că ea implică resurse nu atât de mari la nivel uman, la nivel financiar. Calea militară este, cum bine știți, ultima soluție. Prințul străin va fi adus pe tron în 1866. Prințul străin pe care l-au avut în vedere românii a fost Carol, din familia de Hohenzollern-Sigmaringen, o familie germană, prusacă, înrudită cu regele Prusiei de la vremea respectivă, Wilhelm I, care era din Casa Mare de Hohenzollern. Ei, având în vedere o astfel de familie care chiar mai mult decât atât era înrudită și cu familia Boarne, deci cu familia imperială napoleoneană franceză, românii credeau că în felul acesta, prin dubla descendență prusacă și franceză, iată, vor avea sprijinul la două state în a reuși la momentul oportun să dobândească independența. Ce se întâmplă la 1866 când vine Carol I? El din start, din momentul în care a acceptat tronul României, a spus că nu-l deranjează suzeranitatea otomană, pentru că la momentul oportun va face în așa fel încât să înlăture această suzeranitate otomană și statul român să devină un stat independent. Firește, declarațiile erau făcute în momentul în care el nici nu ajunsese în țară, abia îi se propusese acceptarea tronului României. El nu știa care este stadiul organizării trupelor, ce efectiv aveam, cât de bine era înzestrată armata română. În momentul în care a sosit și a depus jurământul ca principe al României la 10 mai 1866 și-a dat seama că este mult de lucru pentru a dispune de o armată bine organizată, disciplinată, înzestrată cu armament modern și își va asuma din start această sarcină de a avea grijă de organizarea și înzestrarea armatei române. Având în vedere că la detronarea lui Cuza situația României era în pragul crizei financiare, firește că nu aveam resursele financiare necesare pentru a organiza și înzestra armata. De aceea Carol are chiar propriile sale inițiative, dă bani din caseta sa privată, adică din averea familiei, pentru a achiziționa câteva baterii de tunuri Krupp, și vă dați seama că nu erau ieftine aceste baterii de tun, și mai mult decât atât s-a preocupat să aducă instructori prusieni care să organizeze armata română potrivit modelului prusac,
la vremea respectivă, Prusia având cea mai organizată și disciplinată armată. E adevărat că exista o misiune militară franceză încă din vremea lui Cuza. Începuseră deja să facă pași în direcția acestei organizări. Însă armata franceză nu mai era ce fusese odată nici în vremea lui Napoleon I, nici în vremea lui Napoleon al III-lea, la debutul său ca împărat. Deja armata franceză devenise mai neglijentă și preocupată mai mult de ținuta de paradă decât de o ținută de război. Carol I firește că și-a asumat în totalitate și politica externă. Având în vedere originile familiei sale, el considera că poate întreține relații cu cele mai mari case suverane ale Europei și să le facă cunoscută intenția românilor de a-și dobândi independența. De aceea, după 1866, asistăm la o serie de proiecte și acțiuni care să ducă la dobândirea independenței pe cale diplomatică. Eforturile pe care le-a făcut principele României, pe care le-a făcut diplomația românească în toată această perioadă, din păcate se vor lovi de interesele divergente ale puterilor europene, niciuna din marile puteri nefiind dispusă să ajute statul român în a deveni un stat independent. Și s-a adoptat o tactică a pașilor mărunți, o tactică ce nu însemna altceva decât o dobândire progresivă a independenței prin recunoașterea anumitor atribute care țineau de un stat suveran. Și care ar fi fost aceste atribute? Ele erau deja subliniate în Constituția română adoptată la 1866. Este vorba de dreptul de a încheia tratate și convenții cu alte state. Ăsta este un atribut al unui stat suveran. Este vorba de denumirea statului. În vremea lui Cuza, după desăvârșirea unificării, s-a adoptat titulatura de România pentru statul român, însă titulatura nu a fost recunoscută de puterile europene, care în continuare denumeau statul român Principatele Unite ale Moldovei și Valahiei. Deci denumirea de România, care era până la urmă amprenta identității noastre naționale, a obține recunoașterea acestei titulaturi ar fi fost un mare pas spre dobândirea independenței. De asemenea, dreptul de a bate monedă. Numai un stat independent, numai un stat suveran are dreptul să bată monedă națională, monedă proprie. O altă problemă era legată de desființarea jurisdicției consulare. La noi existau consulate, încă nu ajunseserăm la rangul de ambasadă, pentru că lucrul acesta se va întâmpla după ce ne vom dobândi independența. Jurisdicția consulară însemna că supușii străini nu puteau să fie judecați potrivit sistemului juridic românesc. Și de aici o serie de abuzuri care se puteau petrece. Nu mai vorbim de taxele administrative. Acești supuși străini nu erau supuși unor taxe administrative așa cum trebuiau să le plătească românii. Prin urmare, iată că și bugetul statului avea de suferit din acest punct de vedere. Deci iată o serie de pași pe care românii au încercat să-i parcurgă în toată această perioadă până la izbucnirea crizei orientale în 1875. Niciuna din aceste acțiuni sau niciunul din aceste proiecte nu a căpătat finalitatea dorită, pentru că de fiecare dată puterile europene s-au opus. De ce s-au opus? Din interese care țineau în mod deosebit de politica pe care o urma fiecare stat în parte. Din nefericire pentru noi am cam pierdut sprijinul Franței.
statul care ne sprijinise în constituirea Principatelor Unite, statul care îl sprijinise și pe Alexandru Ioan Cuza, dar care, după lovitura de stat a acestuia de la 2 mai 1864, a început deja să se detașeze de tot ceea ce se petrecea la București. De ce? Pentru că Napoleon al III-lea avea nevoie de stabilitate în această zonă a Europei răsăritene, pentru că orice altă tulburare a acestei stabilități care a fost stabilită prin Tratatul de Pace de la Paris din 1856, n-ar fi însemnat altceva decât a deschide drum liber Rusiei țariste pentru a interveni. Obiectivele Rusiei, să știți, erau cunoscute de toate puterile europene. Ce urmărea de fapt Rusia? În numele mesianismului ortodox, deci al credinței ortodoxe, se erijase în protectoarea tuturor creștinilor ortodoxi de pe cuprinsul Imperiului Otoman. De fapt, aceasta era fațada, pentru că Rusia țaristă nu urmărea altceva decât să ocupe întreaga peninsulă balcanică, da? Și în felul acesta să dea o ultimă lovitură Imperiului Otoman, să-l alunge din Europa, deci să-l alunge de la strâmtori, de la Bosfor și Dardanele, zonă care era foarte importantă pentru că asigura accesul, legătura între Marea Neagră și Marea Mediterană. Marea Mediterană la vremea respectivă era nodul comercial al lumii. Acolo erau interesele Imperiului Britanic. Stăpânii mărilor erau englezii. Erau cei care asigurau comerțul între continentul asiatic și continentul european. De aceea Marea Britanie va susține Imperiul Otoman și integritatea Imperiului Otoman. Ca Marea Neagră, Marea Mediterană să nu devină un lac rusesc. Ca interesele Marii Britanii, interesele comerciale, să poată fi exploatate în continuare cu un Imperiu Otoman așa slăbit cum era el. Cel interesat pe Napoleon al III-lea, deci dincolo de această stabilitate, să asigure și o barieră în calea expansiunii Rusiei țariste spre peninsula balcanică. Cine putea să constituie o barieră? Nimeni alții decât românii. Românii, prin dobândirea independenței lor, ar fi putut constitui, da, o barieră în calea expansiunii rusești. Numai că Napoleon al III-lea nu și-a putut urmări întotdeauna aceste interese. Ei considerau că odată ce statul român e în continuare sub suzeranitate otomană și se menține echilibrul european, nu este necesară deocamdată dobândirea independenței. Carol s-a așteptat la un sprijin din partea patriei sale, din partea Prusiei, care din 1871 devine Germania. Numai că întreaga diplomație germană era condusă de abilul cancelar Bismarck, ale cărui interese, firește, că nu băteau, nu concordau cu interesele statului român. Bismarck îl interesa să-și protejeze statul, să protejeze Germania, să împiedice o revanșă a Franței împotriva Germaniei și în felul acesta, firește, încerca să mențină stabilitatea, echilibrul în zona Europei Occidentale și în zona Europei răsăritene. Nu de puține ori Bismarck a declarat că nu-l interesează interesele României, chiar dacă pe tronul său, pe tronul acestui stat, se află un Hohenzollern, se află Carol de Hohenzollern-Sigmaringen. Deci iată că interesele de familie erau date deoparte în favoarea intereselor naționale germane. Italia abia reușise și ea să își constituie statul național unificat. După 1870, capitala se mută la Roma. Deja Italia nu mai juca un rol atât de important la nivelul relațiilor dintre
marile puteri. Marea Britanie a fost dintotdeauna susținătorul integrității Imperiului Otoman din motivele comerciale pe care vi le-am explicat mai devreme. Iată de ce aceste inițiative ale statului român, ale diplomației românești s-au soldat cu un eșec. Cât îi privește pe vecinii noștri, Imperiul Habsburgic din 1867 Austro-Ungaria, se știa foarte bine la Viena că pe cuprinsul Imperiului Austro-Ungar este o importantă comunitate de români, este vorba de românii din Transilvania, din Banat, din Bucovina, deci câteva milioane de români, care în eventualitatea dobândirii independenței statului român s-ar fi orientat, nu, spre România și ar fi solicitat să se unească cu ei. Ce ar fi însemnat lucrul acesta? Că se declanșa procesul destrămării Imperiului Austro-Ungar, care până la urmă n-a însemnat altceva, să știți, decât un compromis pe care austriecii le-au făcut ungarii. Imperiul Habsburgic putea să dispară dacă nu făceau compromisul cu Ungaria. Ungaria devenind parte a statului federativ cu libertate deplină, doar politica externă era în continuare la Viena. În rest, Ungaria, care încorporase și Transilvania și Banatul, se avea deplină libertate de acțiune. Deci este clar că Imperiul Austro-Ungar nu privea cu ochi buni constituirea unui stat independent. Mai mult decât atât, titulatura de România, deci un stat care să-i cuprindă pe toți românii, deci iată ce vorbeam mai devreme legat de românii din Transilvania, din Banat, care s-ar fi putut orienta spre București. Dreptul de a bate monedă, o monedă pe care românii au vrut-o cu efigia principelui, domnitorului României Carol I și în care se scrie Domnul Românilor, nu Domnul României. Deci a tuturor românilor. Și atunci se producea confuzia. Împăratul Franț Iosef, care era împăratul Austriei și rege apostolic al Ungariei, mai era și șeful românilor, da? Mai era cel care îi reprezenta și pe românii de pe cuprinsul Imperiului. Ar fi putut spune românii din Transilvania, românii din Banat, păi suntem de aceeași nație cu cei de la sud de Carpați. Noi ar trebui să ne unim cu ei. Și iată motivele pentru care vecinii noștri de la Apus, Austro-Ungaria, a sabotat orice intenție de dobândire a independenței României pe cale diplomatică. Și ajunge la un moment pe care aproape că nimeni nu se aștepta să capete amploarea pe care a căpătat-o. Anume, în vara anului 1875 se declanșează niște revolte în Herțegovina și în Bosnia, care erau sub administrație otomană, pentru că insurgenții, adică populația locală, era nemulțumită de felul în care Imperiul Otoman administra aceste provincii și s-au revoltat pentru că nu au primit niciun fel de răspuns la solicitările lor. În momentul în care au izbunit aceste revolte, toată lumea se aștepta ca Imperiul Otoman să le înnăbușe rapid, pentru că erau câteva mii de insurgenți. Deci, practic, toată lumea făcea calcule matematice care duceau la un singur rezultat. Imperiul Otoman va ieși victorios. Numai că cei care cunoșteau foarte bine zona muntoasă din Herțegovina, din Bosnia, au constituit acele grupuri militare care au hărțuit trupele otomane, care niciodată nu s-au putut confrunta cu un nucleu al armatei constituită din populație bosniacă și herțegovineană. Deci, în condițiile acestea,
lucrurile au trenat. S-a pus problema, păi românii ce vor face în condițiile în care, iată, se declanșează o revoltă împotriva Imperiului Otoman. Îi vom sprijini? Dacă îi vom sprijini, cum vom face acest lucru? Îi vom sprijini diplomatic? Îi vom sprijini militar? Sigur că era extraordinar de periculos să intrăm la momentul respectiv în conflict alături de insurgenți împotriva Imperiului Otoman. De ce? Pentru că pierdeam acea garanție colectivă a puterilor europene și nu aveam certitudinea că vom obține o victorie. De aceea, românii, guvernul care la vremea respectivă era un guvern de orientare conservatoare, prim-ministru era Lasker Katargiu, a luat decizia ca România să nu se implice în niciun fel în conflictele care au izbucnit și să își mențină neutralitatea, făcând însă în egală măsură demersuri ca în noul context să sensibilizeze din nou cabinetele europene, spunându-le că, iată, Imperiul Otoman se află în dificultate, n-ar fi bine ca României să îi se recunoască statutul de stat independent. Haideți să încercăm să capitalizăm tributul, că uite, s-a declanșat un conflict, Imperiul Otoman are nevoie de resurse financiare. Capitalizarea tributului însemna ca noi să plătim de 10 ori suma pe care o plăteam anual ca tribut al suzeranității. Această ofertă, bineînțeles că nu a înșelat pe nimeni. Din nou, puterile europene au declarat că este o revoltă care în cele din urmă va fi înăbușită de Imperiul Otoman. Numai că, începând cu anul 1876, situația se complică. În aprilie, în acest an, 1876, bulgarii, deci populația de la sud de Dunăre, Bulgaria nu exista atunci ca stat, întregul teritoriu al Bulgariei era ocupat cu trupe otomane. Bulgarii se revoltă la rândul lor împotriva Imperiului și peste 2 luni de zile, în iunie 1876, se revoltă și Serbia, care era un stat autonom, sub suzeranitate otomană, cu un statut foarte asemănător cu cel al României, numai că ei au avut la un moment dat garnizoane otomane pe teritoriul lor, noi din fericire nu. Deci Serbia și Muntenegru intră la rândul lor în 1876 în conflict împotriva Imperiului Otoman. Deci iată că nucleul insurgenților deja se lărgește. Dar exact aceeași problemă. Puteau aceștia, insurgenții, să-și măsoare forțele cu Imperiul Otoman fără sprijinul unei alte mari puteri? Rezultatul, în schimbul unui astfel de sprijin, ar fi fost cu siguranță victoria. Dacă Rusia țaristă, nu, care se erijase în protectoarea creștinilor, ar intra în conflict de partea insurgenților și împotriva Imperiului Otoman, atunci cu siguranță că insurgenții vor avea succes. Și așa cum se practica la vremea respectivă, bineînțeles că s-au purtat tratative, mai ales între cele două mari puteri, Rusia și Austro-Ungaria, pentru că ele erau interesate în zona peninsulei balcanice. Și s-au întâlnit cei doi împărați. Franz Iosef cu țarul Alexandru al II-lea s-au întâlnit la Reichstag în Cehia de astăzi și a avut loc acolo o întrevedere secretă. Nu s-au încheiat decât niște acorduri
acorduri verbale, dar care, ca și în ziua de astăzi, nu? Când noi spunem proces verbal, dar totuși îl consemnăm, au existat notițe pe marginea a ceea ce s-a discutat în întrevederea dintre cei doi împărați. Și care erau ipotezele vehiculate atunci? Păi ei au luat în calcul ce se întâmplă dacă Imperiul Otoman va ieși victorios și ce se va întâmpla dacă, dimpotrivă, Imperiul Otoman va fi înfrânt și victorioși vor fi insurgenții. Și au spus așa: dacă Imperiul Otoman va reuși să-i înfrângă pe insurgenți, atunci noi, adică marile puteri, în frunte cu Rusia și Austro-Ungaria, ce vom face? Vom susține statul quo ante bellum, adică să se revină la situația anterioară momentului declanșării revoltelor din 1875, făcând presiuni însă asupra Imperiului Otoman să acorde reforme administrative astfel încât populația să nu se mai revolte într-o perioadă scurtă de timp. Ce s-ar fi întâmplat însă dacă Imperiul Otoman va fi învins? Ei, atunci cei doi au zis că ar fi bine să ne împărțim noi așa puțin sferele de influență și Austro-Ungaria a zis: păi ne-ar conveni să administrăm noi Bosnia și Herțegovina. Deci iată cele două provincii care s-au răsculat să intre din administrație otomană sub administrație austro-ungară, iar Rusia țaristă la ce să râvnească? La înlăturarea totală a tratatului de la Paris din 1856, care o umilise. În ce sens o umilise? Vă aduceți aminte că Rusia, ieșind învinsă în urma războiului Crimeei, a trebuit să accepte o clauză referitoare la neutralizarea Mării Negre. Adică nu mai avea dreptul să întrețină vase de război la Marea Neagră. Am putea spune la prima vedere și care era efectul? Păi efectul era că Rusia nu mai putea să declanșeze un război pe mare împotriva Imperiului Otoman. Deci era foarte importantă această clauză, neutralizarea Mării Negre. Deci iată, Rusia n-a mai avut acces cu vase de război la Marea Neagră. Care era cea de-a doua clauză? Era o clauză de ordin teritorial. 3 județe din sudul Basarabiei, teritoriul dintre Prut și Nistru, au fost retrocedate Moldovei la 1856. Știți foarte bine care a fost statutul acestui teritoriu, acestei jumătăți din Moldova. În 1812, în urma unui război ruso-otoman, Imperiul Țarist a zis: ce ar fi să anexez eu întreaga Moldovă? Numai că pentru a nu stârni opoziția puterilor europene s-au limitat doar la teritoriul dintre Prut și Nistru. Și au anexat acest teritoriu pe care îl vor numi de aici înainte Basarabia. Ei, la 1856, sudul Basarabia, adică 3 județe, Cahul, Bolgra și Ismail, vor fi retrocedate Moldovei. Și apare întrebarea firească: de ce oare puterile europene, când Rusia a fost învinsă, nu a restituit Moldovei întregul teritoriu dintre Prut și Nistru, care fusese anexat în 1812, și ne-au dat doar sudul Basarabiei? În primul rând sunt calculele politice. Ei s-au gândit să facă în așa fel încât Rusia să nu-și dorească o revanșă imediată. Pentru că era clar, dacă întreg teritoriul dintre Prut și Nistru ar fi fost retrocedat Moldovei, Rusia ar fi fost îngenunchiată de-a dreptul. Dar, în egală măsură, dacă am neutralizat Marea Neagră, ce ar fi dacă am restituit noi gurile Dunării Moldovei? Și așa s-a ajuns ca doar sudul Basarabiei, cele 3 județe care includea și gurile Dunării, să fie retrocedate Moldovei. Ei, acum, la această înțelegere de la Reichstag, ce zice țarul Alexandru al II-lea? Păi vreau înapoi cele 3 județe din sudul Basarabiei, cele care, în mod nedrept, la tratatul de la Paris din 1856, au fost retrocedate Moldovei.
Ei, și iată că lucrul acesta ne afecta în mod direct, ne afecta integritatea noastră teritorială. Este adevărat că nu au avut cunoștință românii și de altfel nici alte puteri europene. În primă instanță nu au avut cunoștință de ce s-a hotărât acolo la Reichstag, ce au hotărât împăratul Franz Iosef cu țarul Alexandru al II-lea. Dar puteau să intuiască că se întâmplă ceva. A izbucnit o criză, s-a adâncit această criză. Iată, se întâlnesc cei doi care au interese în mod deosebit în zona peninsulei balcanice. Ce-or fi hotărât ei acolo? Și românii au început să intre în panică. Nu cumva, pentru că Rusia în 1871 înlătura acea clauză referitoare la Marea Neagră. Deci iată că putea din nou să dețină vase de război. Ce urma? Sudul Basarabiei. Și noi, pentru a menține integritatea noastră teritorială, de aceea tot insistam să dobândim independența pe cale diplomatică. Pentru că Rusia țaristă era puțin probabil ca Rusia să atace un stat independent. Și noi doream să avem aceste garanții. Să devenim un stat independent, iar teritoriul nostru să fie un teritoriu cu o neutralitate recunoscută de puterile europene. Adică în eventualitatea în care s-ar fi petrecut o încălcare a teritoriului român, toate celelalte puteri europene ar fi trebuit să reacționeze. Era cazul Belgiei, statului belgian, constituit la 1831 sub un prinț dintr-o familie germană, este vorba de Leopold de Saxa-Coburg, și care devenise un stat independent și cu o neutralitate garantată de toate puterile europene. De aici sintagma care a circulat în epocă: noi vrem să transformăm statul român într-o Belgia a Orientului. La asta se refereau românii atunci când făceau această trimitere la Belgia. În condițiile în care a avut loc înțelegerea între cei doi, ce a făcut atât Carol cât și diplomația românească. În 1876, guvernul condus de Lasker Catargiu, care era adeptul unei stricte neutralități, și-a dat demisia. Și în locul lor, după o lungă opoziție, au venit liberalii. Liberalii, în frunte după câteva guverne de tranziție, în frunte cu Ionce Brătianu. Ionce Brătianu va fi și cel care își va asuma cu o prezență mai activă diplomația românească. Și în bună înțelegere cu Carol, în momentul în care Franz Iosef ajunge la Sibiu, în august 1876, Sibiu era atunci parte componentă a Imperiului Austro-Ungar, trimite o delegație acolo, Carol, în frunte cu Ionce Brătianu, care să sondeze terenul. Care este poziția Austro-Ungariei față de o eventuală implicare în conflict a Rusiei de partea insurgenților și împotriva Imperiului Otoman. Și i s-a răspuns că Austro-Ungaria nu se va implica, deci că își va menține neutralitatea. Mai mult decât atât, au plusat românii și au zis: dar în condițiile acestea nu vreți voi să dați semnalul și să ne recunoașteți statutul de stat independent și în felul acesta să ne menținem și integritatea teritorială? Asta în condițiile în care deja diplomația austro-ungară știa ce s-a discutat la Reichstag, nu? Și că sudul Basarabiei de fapt mergea, deci integritatea teritorială a României era deja știrbită, nu? Consecințele acestea aveau să fie. Și ce credeți că ne-au sfătuit diplomații de la Viena? Dom'le, nu rămâneți așa într-o stare de strictă observație, de strictă neutralitate, nu vă implicați în niciun fel.
Nu putem să demarăm noi procesul recunoașterii independenței României, pentru că ne-ar acuza celelalte puteri europene că urmărim ceva anume. Pe de altă parte, dacă veți lua decizia să intrați în război împotriva Imperiului Otoman, firește asta însemna alături de Rusia țaristă, aveți grijă că în felul acesta nu vă veți mai bucura de garanția aceea colectivă instituită în 1856. Deci, cu alte cuvinte, noi am rămâne, aceasta a fost expresia în aer, și prima care va profita va fi Rusia țaristă, care ne va anexa cu totul. Deci iată că românii au reușit să afle că, unu, în cazul în care Rusia țaristă intră în război, Austro-Ungaria nu se va implica, Marea Britanie luase inițiativa constituirii unei ligi a neutrilor, deci era deja, se contura o schimbare la nivelul politicii internaționale, iar în cazul în care Rusia va intra în conflict, Austro-Ungaria nu putea să garanteze în niciun fel integritatea teritorială a României. Și în luna octombrie, spre sfârșitul lunii, are loc o vizită a țarului Alexandru al II-lea la Livadia, în Crimea. Și din nou, Carol I trimite acolo o delegație în frunte cu Ion Ciobrătianu pentru a sonda și atitudinea Rusiei țariste. Ia să vedem noi, Rusia se implică în conflictul împotriva Imperiului Otoman? Dacă da, în ce condiții? Și acolo au avut o serie de discuții. Țarul Alexandru al II-lea a fost extrem de rezervat, așa a fost întreaga lui viață. N-a discutat deloc chestiunile politice, însă Gorciakov, cancelarul, a făcut-o. Și a spus lui Brătianu că da, s-ar putea ca Rusia să intre în conflict împotriva Imperiului Otoman și sperăm, spunea el, că românii, în calitatea lor de creștini, ne vor sprijini în acest sens. Cum să ne sprijine? Punându-ne teritoriul românesc la dispoziție, adică trupele rusești să treacă nestingherite pe teritoriul românesc pentru a ajunge la sudul Dunării și a lupta împotriva Imperiului Otoman. Ei, o declarație deja care ne aducea aminte de perioada în care trupele rusești în conflictele cu Imperiul Otoman mai tot timpul treceau granița, da, fără să nici măcar să ne avertizeze. Știam cam ce înseamnă acest lucru și vroiam garanții. Ce fel de garanții? Garanții că nu ne vor lua cele 3 județe din sudul Basarabiei, adică nu ne vor știrbi integritatea teritorială. Și Brătianu, insistent cum era, a fost un mare om de stat, Ionce Brătianu, a spus: eu cred că situația este destul de gravă. Și Gorciakov spune: cum adică situația e gravă? Ce ați vrea să aflați și nu ați aflat? Păi știți cam care ar fi situația cu cele 3 județe din sudul Basarabiei. Eu cred că Rusia, a spus-o direct Brătianu, eu cred că Rusia dorește să anexeze cele 3 județe din sudul Basarabiei. Care a fost răspunsul lui Gorciakov? Păi de ce vă temeți? Nu există garanția tratatelor. Adică tratatul de la Paris din 1856 pe care Rusia țaristă se străduia să-l încalce. Deci, cu alte cuvinte, iată politica perfidă a diplomației rusești. De acolo, Brătianu a plecat cu convingerea, din fericire, de unde știm aceste lucruri? Nu sunt povești, nu sunt legende. Împreună cu Ionce Brătianu a fost și Dimitrie Alexandru Sturza, care, la întoarcerea din această misiune, a consemnat tot ceea ce s-a discutat acolo. Ionce Brătianu, din nefericire, nu prea avea darul păstrării de notițe, de amintiri, de memorii, mare păcat,
mare păcat. În schimb, iată că Sturza, după discuția cu Brătianu, a consemnat repede aceste lucruri și ele au rămas în manuscris și în ziua de astăzi. Manuscrisele sunt inedite, se află la Biblioteca Academiei Române. Ar merita ca cineva să le scoată la iveală pentru că sunt extraordinar de interesante. E adevărat, scrisul este de mână, este cam greu de descifrat, însă impactul pe care îl au acele note în a clarifica situația României în această perioadă, impactul este destul de mare. Revenind, deci Brătianu și-a dat seama că în eventualitatea implicării Rusiei în conflict, noi trebuie neapărat să încheiem o convenție care să nu fie numai una militară, care să permită trecerea trupelor rusești pe teritoriul românesc, ci în egală măsură să aibă și un caracter politic. În ce sens? Să fie introdusă o clauză precum că Rusia ne respectă integritatea teritorială. Adică nu va atenta la cele 3 județe din sudul Basarabiei. Și a fost trimis în secret, mă rog, sub pretextul unui comerciant rus, Alexandru Nelidov, care, începând din noiembrie 1876, va purta tratative cu reprezentanții ai diplomației românești. Numai că a fost așa un fel de dialog al surzilor. Noi vroiam garanții politice că nu ni se știrbește integritatea teritorială, rușii la rândul lor, nu e nevoie. Noi vrem doar o convenție care să reglementeze trecerea trupelor rusești pe teritoriul românesc. Este drept că a fost și o modalitate de tergiversare. Rusia vrea să se asigure că implicarea sa în conflict nu va deranja celelalte puteri europene care să se coalizeze, așa cum o făcuseră în timpul războiului Crimeei din 1853-1856. Și a zis, mai așteptăm, încă nu ne implicăm din punct de vedere militar. Și, într-adevăr, însuși Imperiul Otoman luase inițiativa, a avut loc o răsturnare la nivel de guvern și s-a dat o nouă Constituție în decembrie 1876. Și românii care se așteptau să le fie recunoscută o autonomie cât mai largă ca să le permită dobândirea independenței, cum era calificată România în Constituția Otomană? Ca o simplă provincie privilegiată. Ceea ce a demonstrat încă o dată că nu se poate negocia cu Imperiul Otoman, că nu vom reuși să ne dobândim independența prin negocieri cu Imperiul Otoman. Lucrurile se agravează la începutul anului 1877, când din nou Austro-Ungaria și Rusia reiterează cerințele lor de la acordul de la Reichstag din 1876 și încheie la Budapesta o alianță care însemna neimplicarea Austro-Ungariei în conflict și cele două variante discutate la Reichstag, iar în martie chiar se semnează o convenție militară care permitea Rusiei să defileze practic pe teritoriul românesc. A mai fost o ultimă tentativă la Londra. Marea Britanie încerca pe ultima 100 de metri să salveze Imperiul de la autodistrugere, Imperiul Otoman, și i-a somat pe turci să acorde măcar minime concesii insurgenților. Din păcate, diplomația otomană n-a luat în considerație acest lucru și protocolul de la Londra a eșuat, astfel că de aici înainte Rusia avea mână liberă din partea puterilor europene să intre în conflictul împotriva Imperiului Otoman.
Ce se întâmplă la nivelul diplomației și mă apropii de momentul proclamării independenței României? Carol I, la un moment dat, el întreținea o vastă corespondență cu tatăl său, care era foarte bine conectat la ceea ce se întâmplă pe plan internațional, avea și propriile contacte cu lumea diplomatică europeană, și-a dat seama că se conturează o potențială intervenție a Rusiei în conflict și vrea neapărat să se semneze acea convenție politică și militară pentru menținerea integrității teritoriale a României. Dar, spune Carol la un moment dat într-o scrisoare către tatăl său, dacă Rusia va intra în conflict, cred că va trebui să mergem cu cel mai tare. Deci asta însemna chiar intrarea noastră în război alături de Rusia împotriva Imperiului Otoman. Și a convocat pentru prima dată, la 2 aprilie 1877, un consiliu care a devenit Consiliu de Coroană, adică un consiliu lărgit în care participau nu numai miniștri, ci și foști miniștri, președinți de cameră, de senat, adică lumea politică cea mai importantă, inclusiv membrii opoziției. Și Carol I a expus necesitatea ca noi să încheiem un tratat cu Rusia, să ne dobândim independența și la nevoie chiar să participăm la război. Oamenii politici s-au speriat, au zis că, domnule, încă nu e vremea sosită pentru implicarea directă a României în conflict. Haide să mai așteptăm, să vedem cum evoluează lucrurile. Adică, cu alte cuvinte, lasă să se ducă Rusia la sud de Dunăre și vedem noi acolo ce se întâmplă. Și în momentul în care vedem că Rusia iese învingătoare, atunci să venim și noi și să ne câștigăm independența. Deci este primul moment în care Carol și oamenii politici nu cad de acord. În schimb, se produc modificări la nivelul guvernului. Fostul ministru de externe, Nicolae Ionescu, care era un adept al neutralității până la capăt, adică România să nu se complice, să nu intre în nicio combinație cu Rusia. Deci Nicolae Ionescu va fi înlocuit cu Mihail Cogălnicianu. La 4 aprilie, deci la 2 zile după ce Cogălnicianu a fost numit ministru de externe, se încheie convenția politică și militară cu Rusia țaristă. Rusia țaristă devenise presată de evenimente. Trebuia să declanșeze lupta împotriva Imperiului Otoman. Trebuia să reglementeze neapărat trecerea trupelor rusești pe teritoriul românesc, pentru că altfel n-avea cum să o facă. Și în condițiile acestea au fost presați de evenimente să cedeze, să facă concesii. Și au zis, bine, recunoaștem. Rusia recunoaște menținerea și apărarea integrității teritoriale a României. Și noi am crezut că ne-am asigurat, da, iată, garanție, convenție semnată de Rusia țaristă, deci integritatea noastră teritorială este salvată. Numai că, înainte ca această convenție să fie ratificată de Parlament, numai așa putea să intre în vigoare, la 11 aprilie 1877, trupele rusești trec Prutul, fără niciun fel, fără să ne anunțe, fără să trimită un semnal că s-ar petrece acest lucru și subliniez încă o dată, înainte de ratificarea convenției de către Parlament. Deci pur și simplu același comportament pe care l-au avut și în deceniile anterioare când invadau teritoriul românesc fără niciun fel de permisiune de la cineva. Mai mult decât atât, Marele Duce Nicolae, care fusese desemnat drept comandantul trupelor rusești de pe frontul din Balcani, emite așa o proclamație către români
în care spune că au venit cu intenția de a-i elibera pe creștinii ortodoxi de sub jugul otoman și că el speră că populația românească va sprijini și va întâmpina așa cum trebuie armata rusească. Carol I a devenit foarte îngrijorat și supărat de această atitudine și i-a scris direct Marelui Duce că nu este de acord cu astfel de modalitate. În ce calitate adresează el o proclamație către români? Statul român are un șef de stat. Și-au cerut scuze sub forma că, știți, trebuia să luăm Imperiul Otoman prin surprindere și de aceea n-am anunțat că trupele rusești vor trece Prutul. Au dat o oarecare satisfacție, dar firește a fost un mare semnal de alarmă de felul în care se comporta diplomația țaristă, că nu era dispusă să respecte niște tratate, niște convenții pe care le semnase. Se va ratifica ulterior, 16 și 17 aprilie 1877, se va ratifica această convenție româno-rusă. Să nu credeți că otomanii au stat cu mâinile în sân. Au încercat și ei să trimită un reprezentant pe Ali Bey la București în care să se semneze o convenție că noi ne vom opune intrării trupelor rusești pe teritoriul românesc. Guvernul s-a făcut că nu are timp de a-l primi pe emisarul otoman, iar Carol I îi refuză audiența. Deci era un semnal că în niciun caz nu vom satisface cerințele turcilor. Și în condițiile acestea, iată, trupele trecuseră deja, se aflau pe teritoriul românesc și au luat angajamentul rușii că nu vor ocupa capitala, nu vor trece prin București, ca să nu pare că statul român este ocupat de către Rusia, și că românii să-și concentreze armata ca să asigure flancul drept al trupelor rusești care trebuiau să treacă Giurgiu ruse, Rusciuc, în vremea de atunci. Carol I, care la rândul lui își luase comanda supremă asupra armatei, va da ordinul de mobilizare. Armata se va concentra aici în Oltenia, tocmai pentru a proteja, așa cum ne angajaserăm prin convenție, flancul drept al trupelor rusești care urmau să treacă la sud de Dunăre. Iar la 29 aprilie 1877, cu trupele rusești pe teritoriul românesc, se declanșează starea de război, ruperea relațiilor diplomatice între România și Imperiul Otoman și starea de război. La 9 mai 1877, Parlamentul întrunit, are loc acolo o interpelare care a fost fără îndoială regizată, a lui Nicolae Fleva, liberal, deci de partea celor care se aflau la putere, și spune, păi în condițiile în care ne-am rupt relațiile diplomatice și suntem în stare de război cu Imperiul Otoman, care e situația României? Și Mihail Cogălnicianu, ministrul nostru de externe, face faimosul discurs în care spune, păi suntem o națiune independentă, o națiune de sine stătătoare. Discurs care avea să fie firește primit cu aplauze în Camera Deputaților, după aceea în aceeași zi, că și aici e o controversă, unii zic că a doua zi s-ar fi întrunit Senatul, nu, în aceeași zi s-a întrunit și Senatul și a fost rostită aceeași declarație acolo. A doua zi însă, 10 mai 1877, această declarație făcută în Parlament trebuia să capete consacrare oficială, adică trebuia să se pronunțe șeful statului. Și nu a fost o întâmplare că lucrurile s-au petrecut așa. Pentru români, 10 mai însemna 10 mai 1866, momentul în care venise Carol și depusese jurământul în calitate de principe al României.
au legat momentul declarării independenței României de 10 mai, data de 10 mai. De ce? Păi ca să demonstreze validitatea actului, validitatea aducerii prințului străin pe tronul românesc și detronarea lui Cuza. Iată de ce am vrut noi să-l dăm jos pe Cuza și să aducem un prinț străin, ca să ne obținem independența. Și iată că la 11 ani, 10 mai 1877, România este un stat independent. Carol I a ținut la rândul său un discurs în fața Parlamentului întrunit la 10 mai, în care reiterează și el faptul că suntem un stat independent. Mă apropii de final, pentru că partea cealaltă legată de participarea la război și recunoașterea independenței ar însemna să vă vorbesc toată ziua. O să mai spun doar câteva lucruri. Cum a fost receptată această proclamare a independenței de stat a României? Cu foarte mari rezerve de către puterile europene. Era cel de-al treilea fapt împlinit de români. Adică am pus puterile europene în fața unui fapt împlinit. Cum făcusem lucrul acesta? Păi în 1859 prin dubla alegerea lui Cuza, 1866 prin aducerea lui Carol, iată 1877, nu am așteptat ca puterile europene care dispuneau de viitorul nostru să spună de aici înainte sunteți un stat independent. Noi înșine ne-am proclamat independența. Era al treilea și ultimul pas, ultimul fapt împlinit de către români. Însă ecourile au fost toate, dacă nu negative, cel puțin rezervate. Niciuna din puterile europene n-a spus da, recunoaștem independența statului român. Toți au zis, păi să vedem cum se încheie războiul și la finalul războiului se va convoca un congres de pace la care să participe foștii semnatari ai Tratatului de la Paris din 1856. Și acolo vom vedea dacă recunoaștem sau nu independența României. O astfel de atitudine ne-a convins că nu putem avea argumente în plus decât dacă vom participa la război alături de Rusia și la înfrângerea Imperiului Otoman. Cu alte cuvinte, să ne aducem contribuția ca în felul acesta să avem și noi un loc la masa negocierilor de pace. Numai că rușii nu vor vrea. În primă instanță vor spune, nu avem nevoie de ajutorul armatei române. Armata rusă este suficient de puternică încât, cum am încheiat trecerea la sud de Dunăre, gata, am și învins Imperiul Otoman. S-au înșelat. S-au înșelat și după numai 2 luni de zile, în iulie 1877, Marele Duce Nicolae, disperat, îi cere ajutorul lui Carol și spune să treacă cu armata la sud de Dunăre, că turcii îi zdrobesc. Ei, și noi, oare de ce om fi intrat în război fără să încheiem o convenție, o colaborare militară, o convenție de colaborare militară cu Rusia țaristă care se impunea? Pentru că rușii nu vreau acest lucru. Nu vreau să ne recunoască ca și cobeligeranți. Și ce puteam face? Dacă se muta, după înfrângerea de la primele 2 atacuri rusești de la Plevna ale rușilor, s-au soldat cu un eșec. Ce se întâmpla dacă se muta teatrul de război frumos la nord de Dunăre, pe teritoriul românesc? Noi așteptând vremuri favorabile pentru încheierea colaborării militare. Deci era extraordinar de periculos ca teritoriul românesc să se transforme în teatru de operațiuni militare. Și constrânși de acest lucru, vom intra totuși în război fără să semnăm acea colaborare militară de care rușii se vor prevala, firește, la negocierile de pace. Independența României va fi cucerită, nu dobândită, cucerită pe câmpul de luptă cu mari sacrificii, cu câteva momente de luptă glorioase,
la Vidin, la Rahova, la Opanesc și bineînțeles la Plevna, acolo unde Carol a devenit comandantul trupelor româno-ruse. Ce mare responsabilitate, ce misiune extraordinară. Vă dați seama ce se întâmpla dacă nu cădea Plevna? Tot eșecul războiului cădea pe umerii lui Carol I. Și căzând Plevna, a căzut și Imperiul Otoman, se vor face negocieri de pace, de la care, bineînțeles, românii vor fi excluși. Vor mai trece încă 2 ani de zile ca să reușim ca statele europene, puterile europene să ne recunoască independența. Închei spunând că, iată, cred că am demonstrat că n-a fost un act spontan, că independența României s-a făcut cu multe sacrificii și că sprijinul puterilor europene la acest moment, de fapt, nu a existat. Și ne-am convins și ne vom convinge încă o dată, după recunoașterea atât de dificilă a independenței României, că trebuie să facem parte dintr-o alianță. Singuri și izolați vom fi mereu la dispoziția Rusiei, care la Congresul de la Berlin ne va lua din nou, va anexa din nou cele 3 județe din sudul Basarabiei. Rusia rămânea pericolul numărul 1. Cu cine să face alianță? Cu alte state europene puternice. Cu Germania și cu Austro-Ungaria. Dar despre toate acestea probabil cu altă ocazie. Mulțumesc frumos pentru